Vacanța perfectă pas cu pas. Bilete ieftine de avion și hotel. Pentru a planifica o vacanță perfectă, există două categorii, dacă ai card sau dacă nu ai. Să le luăm pe rând. Dacă ai card, dai o căutare pe Google. Bilete ieftine de avion la Viena sau unde dorești. Alegi perioada, numărul de persoane și prețul. De ce cu avionul? Pentru că trenul face mult timp, e scump și obositor, mașina la fel. Vă e frică de zbor? Vedeți articolul și filmul Primul zbor cu avionul, bagaj, aeroport, chek-in, mituri și frica de zbor, cu link în descriere. Toate biletele de avion sunt dus-întors, iar prețurile sunt valabile doar în ziua aia până nu le ia altul, așa că, dacă le-ai găsit, faci pagina mică să nu o pierzi și mai deschizi una alături pe care cauți hotel ieftin la Viena sau unde dorești. Apar mai multe linkuri și deschizi Booking sau, care dorești, selectezi perioada în care ai găsit biletul de avion, numărul de persoane în cameră, așezi în ordinea prețului crescător și, evident, mai poți selecta distanța față de centru, mic dejun inclus, etc. Micul dejun poate fi continental, ceai sau lapte cu unt, sau tip bufet suedez, unde îți pui singur pe tavă ce vrei și cât vrei, ca în imaginea aceasta. Dacă ai găsit perioada și prețul convenabil și la avion și la hotel, le selectezi, bagi cardul, rezervi și plătești. Tariful este ceva mai scump dacă alegi posibilitatea să te răzgândești pe parcurs. Pentru avion poți instala aplicația de pe site-ul companiei cu care zbori. Rezervi, plătești, primești datele de zbor, apoi faci check-in din aplicație sau pe site-ul companiei. Treci numele, datele de zbor primite, completezi ce-ți cere, apoi primești biletele sub formă de PDF, care se tipăresc câte unul pe pagină A4 și se împachetează cum scrie pe biletul cu instrucțiuni. Amănunte pe larg în articolul și filmul Primul zbor cu avionul, bagaj, aeroport, check-in, mituri și frica de zbor cu link în descriere. Dacă nu ai card, cauți pe Google City Break Viena sau Paris, Londra, etc., 4 zile, agenție last minute sau low cost. Găsești multe pachete de 4 zile cu bilete de avion, 3 nopți cazare, dejun tip bufet inclus și îți fac ei check-in-ul, îți trimit biletele pe e-mail și le printezi, evident, după ce ai achitat la bancă facturile. Important! Dacă nu ai card și vrei să-ți faci, vezi articolul și filmul Revolut, cont gratuit, card simplu, fără drumuri la bănci, taxe și comisioane, plus 44 de lei cadou, cu link în descrierea acestui film. După ce ai rezolvat cu avionul și cazarea, cauți pe net o hartă bună a orașului pe care să se vadă străzile, o hartă cu mijloacele de transport și alta cu obiectivele de vizitat. Sfatul nostru este să nu pierzi timpul cu interioare de palate și muzee care se pot vedea mai comod pe internet, că oricum nu vei avea timp să alergi de la un palat la altul, prin mii de camere și să urci zeci de scări, e obositor, timpul e scurt și mai costă și intrările.
Un exemplu de vacanță perfectă puteți vedea în articolul și filmul Târgurile de Crăciun de la Viena, avion, cazare, obiective, prețuri, cu link în descriere. O vacanță perfectă se pregătește într-o săptămână cu puțină căutare pe Google și cu bani puțini. Dacă mai ai ceva de întrebat, nu ezita, îți vom răspunde la orice întrebare și te vom ajuta să ai cea mai frumoasă vacanță. Bon voyage! Candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Seviva mean to play with and lots of sweet. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago.